Salutare și bun venit la un nou episod din Samp. Da, jucăm pe Wrestling Arena și vreau să vă spun să dați și voi un buton de like și de subscribe dacă mai vreți în continuare episoade din Samp. Poate să jucăm și pe Quit Zone sau pe alte servere. Și da, gaming mă cheamă, trebuia să spun Munteanu, dar n-are nimica. Mergem cu tractorul. Cred că nu-mi ia ăla mașina, că le ia mama naibii. Ia uite-l, mă! Ce faci? La muncă. Da, fraților, am spus să filmăm Samp și m-am gândit să filmăm Samp. Și hai să mergem cât... A terminat deja. Ia zi duce la mașina mea. Cine o luași, bă, mașina? O luași cineva mașina, dar nu știu cine. Cât mai am de mers, mă? Deci, what the fuck? Cât am de mers? What is this? Bă, ce mașină are și ăsta? Cât mai am de muncit? What is this? 2 minute în pui mei. Pentru a afla unde locații Los Santos. Bă, unde-i? Dar nu are... nu spune că trebuie să mă duc în location. În Las Venturas e. Trebuie mașină, nu? Da, fraților, să nu uitați să dați și voi un buton de like. V-am mai spus. Dacă vreți în continuare episoade, dacă nu, nu. Să-mi spuneți dacă mai vreți serii. Hai să încep de aici, să-mi iau un tractor. Tractor. Mi-a anulat checkpoint-ul. Bă, frate, de unde mi-au și o mașină în puii mei? Mamă, ce aglomerație aici, eu merg cu tractor. Doamne, bă, ce aglomerație e aici. Chiar nu știu unde... Și eu, bă, ce cau la un map? Unde este Los Santos-ul? Chiar... Feeling... Country... Unde, mă, Las Venturas? Red... Country... Market... Rodeo... Unde pui mei ești? Aici ce? Deci nu dă. Veterant. Bă, cred că Las Venturas e pe aici. Nu e aici. Pe unde pui mei ei?
oprit. Hai să pun și un checkpoint aici. Chiar. Mergem și noi cu tractorul. Hai să ne necăm în rău, ce spuneți? Fraților. Dar ce merge el tractorelul ăsta să-mi va picioarele. Cu 78 la oră, ești prost. Chiar poți să faci drifturi cu ăsta? Chiar mă întreb dacă poți să faci drifturi. Nu știu unde este un burger shot. Odată știam unde era la map. Și era într-o curbă așa, dar aici nu cred că găsesc în orașul ăsta. Că doar știam unde era. Chiar nici nu știu. Nu știu unde e. Pe aici nu-i. Nu știu chiar pe unde e să mă picioarele. What the fuck? What? Da, nu știu, mă, frate. Uite că vine unul din spate. Dracăr, bă. Da, fraților. Cam acesta a fost episodul. Să nu uitați să dați și voi un ton de like și de subscribe. Dacă mai vreți în continuare episoade de Samp. Eu am fost Munteanu și v-am spus la revedere.